Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi facem un unboxing. Am pus comanda din acest catalog al campaniei 7 și am două cutiuțe, una mai mică și una un pic mai măricică. Și le desfacem aici împreună. Mi-a ajuns comanda un pic mai repede, trebuia să-mi vină mâine, dar m-a sunat curierul astăzi. Așa am reușit. Factura, ca de obicei. Mi-am comandat plăsuțe de toate mărimile. Așa. Și aici avem așa. Am avut pe comandă cremă pentru picioare. 2 bucăți. Sunt foarte bune aceste creme și eu le folosesc. Aici mai am un ulei de păr. 2 creme de mâini cu banane. Eu deja folosesc această cremă și îmi place extrem de mult. Aici mai am o mască de față. Un rimel Even True Color. Aici mai am tot un rimel de la Marc, negru. Apoi mai am un ruj roșu, nuanța Fiery Red. Super fain arată. Aici mi-am comandat eu un ser cu vitamina C, din acesta micuț. Când am pus comanda pe net, l-am văzut și am zis că e ok pentru că e mic. Apoi aici mai am un creion de sprâncene, dark brown. Și ceva flyere sau, da. Avem aici câteva flyere. Și aici am o monstră, adică 2 monstre din parfumul Attraction pentru ea și pentru el. Și am terminat prima cutiuță. Mergem și la a doua cutiuță. Aici m-am descurcat mai bine ca la prima. După cum v-am anunțat în videoclipul ce l-am postat acum ceva timp, v-am spus că comanda îmi va ajunge de ziua mea, însă mi-a ajuns un pic mai repede. De aceea mâine este ziua mea, așa că poate că am să intru puțin live, să ne salutăm. Dar nu promit nimica. Aici avem factura din nou. Aici am ceva perle. Nuanța Deep Bronze. Niște benzi depilatoare pentru față. Un parfum Today pentru el. Un gel de duș pentru el. 2 în 1. Apoi aici mai am un spumant de baie din acesta mare cu portocală și ciocolată. Mie mi-a plăcut acest spumant, deși mi se părea că are un miros prea înțepător de portocale. Apoi pe comandă am avut 3 parfumuri Quantum pentru el. 1, 2, 3. Am mai avut încă unul X Serious, tot pentru el. Ups. Aici mai am câteva plăsuțe. Așa, 2 seturi, cred că. Spray-uri de corp. Am câteva bucăți. Așa, am cu smochine, cu vanile și blackberry și ceva floricele, nu știu exact. Așa, am 3 bucăți. Apoi aici am catalogele campaniei 9. Așa. Și restul. Apoi, gel de duș, am 2 din acestea Reflection. Încă unul Andalusian Bliss sau ceva așa. E super fain și eu l-am avut și mi-a plăcut. Mai am încă unul cu portocale, cu grapefruit. Eu am folosit scrub-ul și mi-a plăcut extrem de mult. Ba nu scrub-ul, crema de corp.
Și mai am un gel de mâini de la Senses Citrus Zing. Și aici mai am două parfumuri de la Far Away, cel original și Infinity. Mai am un spray pentru păr. Și aici mai am cataloage. Așa, 3 bucăți, dar nu știu de ce am 3, parcă trebuia să am 4. Da, în fine, astea sunt pe campania numărul 8. Aici mai am ceva My Even Business. Așa. Ceva flyere din nou. Revista pentru reprezentanți. Și My Even Magazine. Sunt foarte curioasă ce oferte sunt. Așa, și cam asta este comanda mea. Noi ne vedem mâine, cel mai sigur. Sper să fac un live, pentru că vreau să intru puțin live să ne salutăm și să mai vorbim una alta. Dar am să postez undeva pe după masă, nu știu, în jurul orei 4-5, sper. Deci noi ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc pentru vizualizare și vă invit să vizualizați videoclipul pe care l-am postat, o colaborare cu o fată foarte dragă mie de pe YouTube. Am să vă las linkul în descriere. Pa, pa!